Iubitorii sporturilor cu motor și în special ai raliurilor din județ vor avea ocazia mâine să vadă bolizii la lucru, în cadrul Cupei VTM Râușor 2012, care se va desfășura pe un traseu de la poalele masivului Retezat. Raliul va avea startul în comuna Râul de Mori, traseul urmând să se întindă pe o distanță de 4,2 km, pe drumul județean 686, cu 4 viraje la dreapta, 4 la stânga și 2 ace de păr. Linia de sosire va fi în complexul turistic Râușor. Recunoașterea traseului cu circulația închisă se va face între orele 8:30 și 10, iar antrenamentul cronometrat se va desfășura între orele 10 și 15 minute, respectiv 12. Raliul contratimp va avea loc între orele 12:45 și 15:45, perioadă în care sunt programate să se dispute cele 2 manșe de concurs. Festivitatea de premiere va avea loc la ora 19. Întrecerea este organizată de Automobil Clubul Român, filiala județeană Hunedoara, în colaborare cu Clubul Sportiv Autokarting Hunedoara. Competiția este destinată atât piloților licențiați, pentru care constituie un bun prilej de a face antrenament oficial, cât și amatorilor, din rândul cărora s-ar putea evidenția noi talente.